Salutare și bine v-am regăsit la un nou videoclip. Astăzi ne vom juca Brawl Stars și sunt împreună cu verișoara mea Maria. Salut! Și cu sora mea Ana. Bună! Și hai să începem. Da, să-mi aleg eu. Ana, tu ai rancul de blocat? Îl are? Habar. Ok. Anyways, it doesn't matter. Stai să văd cât... De când am mai Vreau să făcut văd câți videoclip bani am. cu... N-am destui bani ca să iau gadget pe Ziggy. Oh. Deci l-am primit pe Ziggy acum câteva zile. Și recent a început să-mi placă foarte, foarte mult să joc cu el. Și acum astăzi am luat skin pe Ziggy și am primit skin și pe Tara. Ăla de sushi. Mă rog, de la celălalt, când era cu Wasabi Power. Da. Wasabi Power! Deci de când am mai făcut un videoclip cu Brawl Stars? Oh my god. De când am mai făcut un videoclip cu voi. Ha. Da. Bro, care bate. Fa. Ok. Deci trebuie... Ok, sunt aici cu eu acum. Mi-a început să-mi placă Poco, ok? Eu vreau să fac prestige pe Ziggy. Ziggy eu e pe preferatul Poco. meu, sincer. Decât că eu de obicei sunt cu caze mai mult. Am ca main brawler caze. Nice. Da, e oricum bun și Ziggy. Da, e foarte bun, ce aveți? Uite, Ana e. Era aici unul, nici nu știam că e aici în buș. Nu pot să mă mii așa. Și îi dau heal. Gata. Mă duceam în fom. Ce cute e stickerul. Sticker spray-ul. Am scăpat de Bibi. Good job. Ia, scăpăm și de Kenji și Pearl. Da. Mă rog, se zice Pearl, dar mi-e lene să zic cu Bun. Da. Da. Pe el. Bun. robotul de perlă. Dar nu pot. Perlă. Ah, Am câștigat. deci eu stăteam pe loc și mă gândeam, dar de ce nu pot să mă mișc? Mă gândeam acum, eram ceva de genul, dar de ce nu pot să mă mișc? Și după mi-am dat seama că câștigasem. Loco. Bre. Apocaloco. Loco. Lol. Bocoloco. Toco. Ok. Dacă ați ajuns până aici, cu toate că este abia începutul videoclipului, nu uitați să dați un like și un subscribe. Da. Nu e canalul meu, dar promovez pentru că acest canal este superb. Te alu Dariusică, mămăligă. Ana, nu-i frumos. Are o grămadă de bani. Eu am 3 abo. Dar e fain canalul. Da, dar toți cad abonați. Eu am 3 abo. Ne doare luat. 3 abonați? Da. Ai canal? Nu, dar poate să abonezi de lumea. Iar Chiar și dacă n-ai canalul. Bre. am murit. Pentru că Na, plouă afară. Cred, sau se scurge apa, habar n-am. Una din mama a trei. plouat astăzi. Una din două. Nu știu dacă la voi a plouat, adică în orașul în care suntem noi, adică nu vreau să zic locația. Da, nu zi. A plouat foarte, foarte mult. De dimineață cel puțin. Da. Da. Până la 3 sau la cât? Da. 2. Ba nu. Până la, da, 3. Sau era, cât era ceasul când am ieșit de acolo? 3. De la Salina? 3 și Da, 3 parcă. Da, 3. Și după am ajuns la 3:30 acasă. Deci da, pe la... Dar și acum, mă rog, picură doar. Dar tot, într-un fel, plouă. Da. Bro, vine Bull. Pitbull. Terrier. Bro. Trebuie să o bat pe Ems, gata. Să-l bat pe Buzz.
Ok. Nu, mi s-a dus superul în cealaltă parte. Ana, las că te ajut, Ana, las că te ajut. Ana, las că te ajut. Mă bate aici. Nu era Ana, era... Era prietenul lui Ana. Nu pot să-i dau heal? Nu pot. Nu? Atâta trebuie să-i dai, să-l omori, să... Vreau să-i dau heal. Adică să-i dau viață. Bro, 3v1. 2v1. Da, uite, sunt frați. Sunt frații. Da, chiar că. Ioi, ce random. Nu, Luce, o să ca. Cum. Nu. Hell. Stai că e trio. Da. Chiar. Bro, uitase că suntem pe Suntem trio. două. Da. Duo. No! No way. Vere. Finally. Yay! Într-un film. Deci, am făcut 14 kg. Bro, a căzut Ana din pat. Deci, am făcut 14 kg. Am făcut 14 kg. Da, Am făcut 14 kg. Eu am făcut nu știu câte, dar măcar am făcut. Tu ai făcut sub 5. Ia nici nu știu câte am făcut, n-am fost atent. Da, iar a început ploaia. Dacă o să fie un sunet enervant pe fundar, vă rog să nu e de la noi, este de la ploaie. Hai să facem așa, să vorbim, să nu se audă ploaia. Taci ploaia. Am o micuță întrebărică. Da. Eu câteodată am voce de băiat, Nu. pentru că mă jucam cu un coleg și cu un prieten de-a lui. Și zice prietenul ăla, auzi, da, tu ești băiat? De ce ai voce de băiat? Și culmea, mai aveam și aveam un cosplay pe Roblox. Și cosplayul era caracterul era băiat. Și zicea că sunt fată băiat, bro. Doamne, ce urât. Negă. Am făcut un kill și N-ați auzit nimic. Am zis mega. Am zis mega. toți am făcut un kill. Gen, Hai odată! eu am zis mega, gen De ce ai dat de ce ai dat exit? exit? Să-mi scorc skin, că nu-mi place. Dar care? Dar nu se numește skin, se numește brawler. Bro, no. Așa, Am brawler. zis mega, ok? Da, mega, n-a zis niga. Da, chiar. Ok, never mind. De ce am făcut așa, Nena? Hei. Câteodată mă simt ciudat. Mi-e somn. Un pic. Acum nu mai mi-e somn. Deci a fost pentru o secundă, nu? Da. Ok. Câteodată Întreb mie. de ce ți-era somn dacă acum nu. Habar. Hai că mai Nu găsesc. Păi nu poți, Ana, că în fiecare zi primești unul, nu primești unul la fiecare minut. Ce să primească? Un... Nanodrop de Da, la... da. Stai așa că vreau să caut un icon și nu-l găsesc. God. Ba da, l-am găsit. Ai găsit? Yes. Good job. Wait. I don't love you like I love you. Haideți, da? Da, acum. De ce? Stați, eu am ieșit, nu? Eu și Ana. Așa. Deci vreau să spun un story time. Deci eram... Ana, pe de ready. Deci, ca să ajungem în salină, nu știu cine a fost, dar trebuie să mergi cu un autobuz. Și era înghesuială mare. Și cum era înghesuială mare? Da, să respir! Așa. Am văzut un copil care se uita cu o față la mine. Era așa, un copil se uita la mine, așa. Și știi ce făcea? Nu-și băga de Ba aici. da, și Nu-și băga degetul în nas, că nu-și am văzut băga și de eu aici copilul. nas. Era, nu mai știu, era fetiță sau băiat, că nu știu. Era băiat. băiat! Ana, joacă! Cred că stătea cumva pe un scaun. Da, da, Hanorac negru, nu? nu, n-avea hanorac negru. Avea vestă roșie. Stătea știu. lângă mine. Îl știu. Bă, ce copil. Random. Și ce am văzut eu? Știți cum îl cheamă pe unul din Brawl Stars? Mugui! Ce? Ce? Mugui! Ce?
Cine e Mugui? Nu știu, îl cheamă unul de aici. Din... Megui. Megui, Ana, Megui. Că mă bat eu acum cu Megui. Îl cheamă Megui. Megui. Martis. Mortis, Ana, nu Martis. Bro. Că nu-l cheamă Matei. Matei. Dedrelei. Matei Dedrelei. Matei de ce? Matei 10 lei. Matei 2 lei. Matei 70 de lei. Matei 3 Matei 5 lei. lei. Nu știu de ce am început să zicem asta. Matei 14 Nu baloane. întreba. Baloane. Baloane. Matei 14 bani. Nahena. Deci, Matei 100 de lei. Poco îmi place foarte mult. O să vreau să fac prestij pe el. Trocoloco. Trocoloco. Ana! Ana zici că e random. Trocoloco. Trocoloco. Bro, Ana, gata. Nebugita. Nu, Ana, dă-i odată play again. Nebugiga. Ana! Gata. Please, stop. Stai puțin, încă 5 secunde. Nebugiga. Gata. Gata. Gata, au trecut 5 secunde. Au trecut 5 secunde. Gata. 40 de minute. Nu. Dar mișcă-te odată. Nebugiga. Bro, Uneori mă întreb, Ana, fetiță. cum are atât de mulți brawler pentru levelul ei de creier? Bro, ok, that was mean, bro. Ok, am murit. Oh, nu. Hai să înțelegi, nu? Nebugiga. Tiderara. Ana, gata. Nebugiga. Ana, te rog. Gata. Ana, mișcă-te! Păi dacă m-am fost moartă. Păi dacă tu când revii, tu stai pe loc. Iarăși am murit. Fa! Râd eu, stop! Vreau să-mi dau TP. E ok, e ok. Ana! Ana, nu mai da, dacă... Deci Ana are o decizie de luat. Ana trebuie în momentul de față să aleagă un brawler super rar. Jenny. Dai. Jessie! Jessie, dai. Și că Jenny. Cine-i? Penny. Tic. Di. Hai de cap. Și Jackie. Da, aia ce-i brawler. Penny. O ai pe Penny? Nu o ai pe Penny. Da, cu am. O are pe Pierce. Îl are pe Pierce. Da, cu am. Nu. O nu o ai pe Penny. Nu. Cum s-a spawnat pe... Oh, Darius. Ce? Cum s-a spawnat Penny? Deci, men, cum s-a spawnat Penny? Când am dat prima oară suggest brawler, Umbra. nu apărau. Nu apărea. Ce? Nu mai știu să vorbesc. Bă, dar eu uitați că te astea. Ana. A few moments later. Hai să începem o nouă rundă. Ana a vrut să iasă. Da. Nu știm de ce, doar că a vrut să iasă pentru că e supărată. Nu știu de ce e supărată. Știu eu de ce e supărată. De ce? De ce am lagusat la Brawl Stars? Așa, pentru că noi aseară am făcut petrecere în pijamale, doar că nu în pijamale și am făcut afară, cu muzică, pentru că... de-aia e? Da, și a vrea să mai facem și acum petrecere în pijamale, doar că s-a și plictisit de Brawl și vrea să se joace singură. Deci dacă s-a plictisit Brawl, cum se joacă singură Brawl? Nu mă întreba, dar asta a zis ea. Ok, Ana, ok. De unde mi Hyper Charge? Uite-l. Și mie... Ai, stai că n-am hype. Bro, am zis și eu, da, și unde e și hyperul meu, dar am uitat că n-am hyper pe Ziggy. Și mie mi-a dispărut hyperul, dar n-am hyper pe Ziggy, ca să știți. Ok, deci ca să știți, o avem pe Ana în cameră, dacă o să se mai audă un scârțit, adică sunetul pe care îl face ea, să știți că ea e. Și să nu vă speriați. Nu vă supărați pe noi, nu e vina noastră. Ea nu vrea să plece din cameră sau să facă orice altceva, dar liniște.
Loading, loading. Loading. Ha, de capul. Ala. Hai, Ok, am asta... mai jucat câteva runde off-camera, Da, dar da, asta e cam ultima rundă. da. A, da, și vrem să vă anunțăm de acum că vom mai face tot săptămâna asta. O să mai apară un episod cu Animal Hospital pe Roblox. Și sper să vă placă. Ok, deci și Ana are părere. Ioi. Părerea lui Ana este că și abia așteaptă pentru că o să apară și ea. Da. Ana cum îmi arată shorturi. Bro, de ce te uiți la papuci? De ce te uiți la o fată care poartă papuci? Mi s-a întunecat ecranul. Oi, bled. Așa am rezolvat. Mi s-a dus lumina, că mie mi se mai duce uneși lumina de la telefon. Și acesta a fost episodul de azi. Sper că v-a plăcut. Dacă mai vreți alte episoade, nu uitați să apăsați pe butonul de like și cel de subscribe. Și ne revedem data viitoare. Pa!